Bună ziua, numele meu este Dana Perniu și împreună cu Ileana Manciulea vă vom face o scurtă prezentare a unui poluant major al atmosferei, dioxidul de sulf. Dioxidul de sulf este un poluant primar al atmosferei, fiind emis direct de către surse. În atmosferă, acesta poate fi transportat de către masele de aer sau poate participa la procese fizice sau chimice de fotooxidare, generând poluanți secundari, care au numeroase efecte adverse asupra sănătății umane, mediului natural sau construit. Dioxidul de sulf poate fi emis de surse naturale sau antropice. Pe parcursul erupțiilor vulcanice se emit în atmosferă cantități foarte mari de dioxid de sulf. De exemplu, erupția vulcanului filipinez Pinatubo în anul 1991, în iunie, a condus la emiterea în atmosferă a aproximativ 20 megatone de dioxid de sulf. O altă sursă naturală de emisie a dioxidului de sulf o constituie descompunerea biologică a compușilor organici cu sulf din proteine. Produsul emis poate fi hidrogenul sulfurat, care se oxidează la dioxid de sulf. Dintre sursele de sorginte antropică, cea mai importantă este arderea combustibililor fosili. Atât cărbunii cât și petrolul au în compoziție sulf, care în urma arderii generează dioxidul de sulf. O sursă importantă de dioxid de sulf o constituie industria materialelor neferoase. În acest caz, procesul de prăjire a minereurilor neferoase este cel care generează cantități mari de dioxid de sulf. Dioxidul de sulf este o substanță gazoasă, incoloră, cu miros caracteristic. Molecula de dioxid de sulf este nepolară, ceea ce permite depunerea acestuia pe cale uscată. Este solubil în apă, ceea ce permite depunerea și pe cale umedă prin intermediul precipitațiilor. Cu apa reacționează formând acidul sulfuros, un acid slab care generează anioni bisulfit și sulfit. În atmosfera nepoluată, dioxidul de sulf ar trebui să aibă o concentrație de o parte per milion. Datorită emisiilor antropice, concentrația acestuia este crescută, iar limitele prevăzute de Directiva Europeană pentru calitatea aerului și respectiv cele recomandate de Organizația Mondială a Sănătății sunt stabilite astfel încât să protejeze sănătatea umană. Din atmosferă, dioxidul de sulf se poate depune sau transporta pe cale uscată în urma depozitării pe particule materiale. În prezența apei atmosferice și a speciilor chimice oxidante, cum sunt apa oxigenată, radicalul hidroxil, ozonul, sulful tetravalent din dioxidul de sulf sau anionii corespunzători se oxidează la sulf hexavalent sub formă de anion sulfat. În urma proceselor oxidative se generează și protoni, astfel că produsul de reacție este acidul sulfuric, dizolvat în apa atmosferică. Se generează astfel aerosole acizi care se depun sub forma precipitațiilor acide, care poate fi sub formă de ploaie, zăpadă sau ceață. Se numește precipitație acidă acea precipitație care are o valoare a pH-ului mai mică decât 5. În mod natural, pH-ul apei de ploaie în atmosfera nepoluată este 5,6. În atmosfera urbană, poluată cu dioxid de sulf, dar și cu particule materiale sub formă de cenușă sau funingine, poluanții specifici activităților în care sursa de energie o constituie cărbunii, se formează ceea ce se numește smog industrial. Termenul de smog provine de la termenii în limba engleză smoke, care înseamnă fum, și fog, care înseamnă ceață. Smogul industrial se produce în centre puternic industrializate, în care energia este produsă prin arderea cărbunilor, în mod uzual iarna, pe vreme umedă și rece. Expunerea populației la dioxid de sulf se face exclusiv prin inhalare. La acțiunea dioxidului de sulf, cele mai vulnerabile grupuri sunt copiii, bătrânii și persoanele care au deja afecțiuni respiratorii. Dintre efectele adverse asupra sănătății se exemplifică iritația ochilor, problemele respiratorii, riscul crescut de atac de cord. Este cunoscut cazul smogului londonez, când, în decembrie 1952, au decedat aproximativ 4.000 de persoane datorită afecțiunilor respiratorii și cardiovasculare ca urmare a expunerii la ceea ce s-a numit în timp smogul londonez. Odată ajuns în contact cu solul sau cu suprafața apei, dioxidul de sulf produce acidifierea acestor factori de mediu.
produce distrugerea frunzelor, plantelor și arborilor, diminuând capacitatea acestora de creștere. De asemenea, s-a constatat că contribuie la diminuarea biodiversității. Dioxidul de sulf aduce impact negativ și asupra mediului construit, în principal, prin degradarea monumentelor din piatră, calcar, marmură. Sursele de date și informații accesibile pot fi consultate și, pentru aprofundarea cunoștințelor, îți sugerăm să urmezi și materialele atașate cursului. Îți mulțumim pentru atenție și îți urăm succes în construirea cunoștințelor tale.